lângă micii Nora cu care ne-am consacrat în orașul Timișoara, la Nora vei găsi o alternativă în caz că nu dorești să mănânci mici făcuți din amestec vită-porc. Avem micii sârbești, 100% din vită, serviți într-o lipie făcută în casă, cu un caimac și o ceapă cu chili și mirodenii și tehnica de a servi acest preparat este să guști din toate aromele, adică lipie, ceapă, caimac și mic. Asta îl face mai gustos, mai savuros și plin de arome. La Nora comanzi mai mult și plătești mai puțin.